Salutare, tovarăși! Bine ați venit la ora de stream. Pe Mecvanlat, cu Mecvanlat, Palora, adică eu. Continuăm cu în Freespace, Silent Storm, Reborn. În speranță că să fie mai bun decât ultima misiune. Mai greu, dar poate. Măcar am aflat de ce ultima misiune a fost atât de oribilă, pentru că era ultima misiune a jocului inițial, înainte să se bage modul, știi? Și era mult mai oribilă decât era acolo, teoretic. Și trebuia să distrugem nava capitală în misiunea aia, original. Pare că a fost schimbată această decizie de moderatori. Moderatori? Moderi. Nu. Credeam că avem altă introducere. Probabil avem altă introducere, dar nu campania asta. Nu în versiunea asta. Unde mai suntem noi? Ready Room. Acum că am fugit ca niște lași de super nava capitala inamicilor. A trădătorilor! Cercetare de dezvoltare. Serios. Cu aia ne batem, în caz că ați uitat. The GTA and PvE have been plunged into chaos by the appearance of the GTI's latest superweapon. The unthinkable has happened. Somehow, galactic Terran intelligence has managed to acquire a vessel with the size, armor, and firepower to rival the SD Lucifer. Preliminary scans indicate that it is a fusion of Terran and Shivan technologies unlike anything in our arsenal. We now know that this vessel, designated the Hades, is the attacker that crippled the PVD Hope and destroyed the Vasudan blockade at the Beta Aquile node. The Hades has since gone on to obliterate several allied strongholds throughout Beta Aquile and Vega. Terran and Vasudan forces are scrambling to develop a strategy to counter this new threat. All pilots have been placed on 10-minute alert. Yay! Okay. The PBI Aegyptos is under attack. Recon has sighted multiple GTI fighter and bomber wings converging on the station. Okay. We're scrambling Alpha and Beta wings to reinforce the station's depleted fighter complement. Unfortunately, we have no conclusive intelligence on the strength of GTI forces in the system. If Command determines that the GTI have sufficient firepower to threaten our position, the station may need to be evacuated. O instalație vesudiană. N-am văzut asta în jocul original, cu toate că eram aliat cu ei. Most of our ships are scouring the system in search of the Hades, so you will have minimal logistical support. Hold off the GTI until additional fighters can be deployed to assist you. Nu promit nimic. Ce n-avem de dă? Ah, fuck. It is good to see you, pilots. The rebels are attacking us in force. Please provide cover. Nu promit nimic, că mi-a dat arme de Came căcat. as quickly as we could, Aegyptos. What's your status? Nu chiar. We have sustained minor damage. Our fighters have neutralized 3 attack waves, but the rebels are not easily discouraged. We anticipate that more bombers will arrive shortly. Eu măsuri. Excellent job, pilot. Mersi. Bine. Smoky. New bandits in the area. Hai să rupem pe toți. A new wave of GTI bombers has arrived. Defend us, pilots. Recepție, de unde suntem interceptăm niște bombardiere. Come on. Come on, bagă boost-ul. Come on. Rachete. Got a pokey on your tail. Crap. Aia a durut. The rebels have boarded a Leviathan-class cruiser. Designation preserved. Okay.
Ce vrei să fac eu la berserker? Să mă iau de el? Adică jocul nu mă lăsa să mă iau de el. Berserkerul deja de damage. Hello. Enemy presence detected. Am văzut. Las paliații mei să ocupe de berserkeri. Berserkerul văd că și ea oricum. Eu trebuie să mă ocup de ăștia. Azi trebuie să mergeți împreună, nu separat. Cum We să have mă mă dacă mă destroyed the separați? berserker. Well done, pilot. Come on. O dată. Hello. Loki? Credeam că mă duc după bombardiere. Bombardierele se arată prea mult ca altceva. Ok, mai un pic de viteză la motoare. Și continuăm, băi băieților. Hello? Ok, tu vrei să stai acolo, Meduza? Stai acolo. Loki... Ok, toate bombardierele sunt moarte, Loki-ul sunt moarte. E bine, bine, e foarte bine. Teoretic. Heads up, we have company. Ok. Egiptul o să fie la 78%. Înțeleg eu, noi de ce le numim pe astea, că nu știm cum le numesc canul, dar sunt de ce de-abia folosesc numele noastre? Nu știu dacă era cool, parcă. Iar avem bombardiere. Loki-urile astea încearcă să mă scoată din poziție, ca să vină bombardierele din partea altă. Ok. Intercirea noastră rezistă. Deocamdată. Enemy wing just arrived. No. Our integrity is dropping. We are evacuating all non-essential personnel. Launch bays are standing by. Come on, ești dat pe la 78%. Nu vă speriați doar de atâta. 74% acum. Trebuie să evacuăm acum. Support ship being deployed. Vrea să-l nimerești, rachetă. Enemy wing just arrived. We are launching transports. Evacuation Group A has left the hangar. Recepție. Știu cum unește aia cu munițiile, dar... Nu iau. N-avem treabă. Hull taking serious damage. Come on. Impressive for a Terran. Au la el. Evacuation Group B has launched. Mă opresc aici. Ca să poată vine la să dea muniție. This is the PVC Hathor. We are here to assist in the evacuation effort. Beginning docking approach. Bine a venit la măcel, Hathor. Rearming complete, sir. New hostiles in the area. Evacuation Group C has cleared the hangar. Ne aștept să vină bombardierele. We have docked with the station, transferring evacuees and station records now. Come on, unde sunteți? Unde sunteți? Hello? Hello? Doar ăia? Foarte suspicios. Că doar ăia sunt pe acolo. Dacă vă ajung ei și toată vin toate bombardierele. Ei, nu trebuie să te lovești de instalație. Dacă obiective secundare, toate navele de transport, parcă au scăpat. Cool.
transfer of primary materials attained. We are undocking now. Încă un val. A second Leviathan-class cruiser, the Yeoman, has entered the area. Au. Mioniră. Bine că ăștia continuă să nu vină împreună. Radar, senzor, comunicații, New hostiles in navigație. the area. Întreabă pe YouTube. Wow. Au. Nu știu ce-mi bat eu capul cu ăsta. Treaba mea e să mai iau de fight, relas pe alții care au tunul să ia de nave capitale. Eu sunt interceptor. Dar... Alpha, the Hathor is under attack. Cover that cruiser or we'll lose the evacuees. Încerc! Come on, mor odată. Tovarășul Vali, de asta avem program fix. Dacă nu intervine ceva, la 8 începe stream-ul. Deci, no, doamne, la 6 începe stream-ul. Ce? S-a folosit o tactică de profesionist acolo. Dați în Hathor. Prinzi Hathorul. I need to rearm. Calling in support. Încă viața asta. Come on, e 8%. Hai că și aici. The Mjolnir has been destroyed. Nu trebuie Hathorul. Ca fapt divers. Enemy presence detected. Au. Ce se mai întâmplă? Cine vine la stream asta? Cască mică. Serious damage. Am început să avem pierderi în escortele noastre. Stai pe loc! Stai pe loc, să te omor! Obiectivul secundar făcut, bun, Hathor a scăpat, excelent! A rămas doar noi aici. I'm gonna move. Go! Pare că alfa merge, e fantastic de data asta. Aha! Nu te aștepți să trebuie A GTI bomber is preparing to attack our main reactor. Enemy wing just Damn! Alpha 1, listen carefully. Break off your attack and head directly to the reactor access door nearest you. Each door is located between two vertical pylons on the outer ring. Fly through the access shaft and intercept the bomber before it can destroy the main reactor. If that reactor blows, it'll take the whole station with it. The radiation in the central chamber will interfere with sensors and communications, so you'll have to target manually. Good luck, Alpha 1. The fuck? Ce ai zis să fac? Să intru pe acolo să vânez bombardierul, mă? Ok. Come on. Objective failed. The station's main reactor has gone critical. All fighters, clear the area. Jocul nu mă lăsa să pun ținta. Run away! Dintr-o dată, nu i-o dau nici un pic de alertă. Du-te acolo. Du-te pe asta. Ups. Cu bani din pariuri? Ah, shit, am și murit. God damn it. Fine. Jocul e fine. Restart. Hai că-s bani, bani. Salut, adevărul și vișinesc, bine vine stream. Te-am văzut acolo. The rebels are attacking us in force. Please provide cover. Nu promit nimic. We came Fucking to peccatul ăla de la armă. What's your status? We have sustained minor damage. Our fighters have neutralized 3 attack waves, but the rebels are not easily discouraged. We anticipate that more bombers will arrive shortly. Probabil. Ăla-i mort.
Enemy alternative, presence mă. detected. Metoda e să nu faci donații, măi. Dacă nu poți, nu fă donații A și new gata. wave of GTI bombers has Nu te obligă arrived. nimeni să faci donații, tovarăș Vali. Decât dacă vrei. Joacă naționale, deci. Mi-a zice să nu-ți pui speranțele în pariuri, în general. Come on. Te viteze, băi, fiți armătoarele de rest. Trebuie să fii interceptor, trebuie să zbori mult mai repede decât restul. Acimul. Fuck you. No, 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 no. The rebels have sorted a Leviathan-class cruiser, designation Berserker. Yep. Berserker de obicei moare repede, sau murea repede. Nu mai stăm să glumim aici, omorâm tot repede ca să moară ai noștri, să omoară ai noștri și să jorul la repede. Go, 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 go. Woohoo! Pardon. New bandits in the area. Bombardiere. We have destroyed the Berserker. Well done, pilot. Dacă zici tu că e bine, nu știu pe tine. Deocamdată, dacă ai spus să ai succes. În fine, ai grijă cu astfel de idei, tovarășul Vali. Și te-a interesat, îți mergi jocul ăla pe Windows 10? Vreau să mă uit, dar după aia am uitat cum ai zis la joc, vezi dacă nu zici pe Discord. Support ship being deployed. Au. Hey. Come on. Vrești odată racheta. Jesus. New bandits in the area. Bine, nu-i lăsa să scape. Bine că ăștia trag cu bombe mult mai rar decât de obicei. Probabil că suntem pe nivelul de dificultate mai mic. Poate de aia. Loki uriară. Egiptul iar la 79, Praghei, tiri mort. Come on, baby, stai pe loc și omor. De fapt, mai să vină nava noastră. Unde fuck you ești? Hello! Uite, băi. Suport! Hai o dată că n-avem timp. Până am ajuns eu să văd. Eu. Bombardiere! Hai. Armies of Exim, așa. Rearming complete, sir. Mersi! Deci maximă, la intercepție. 50-100 de lei nu erau, măi. Ocazional. Hai, dat de bombardiere moarte. Stație intactă. Eu cred că vezi o rachetă în bot. Nu mai glumim, mai dăm cu rachete la fiecare ocazie. Beta 3 e mort. Impressive for a Terran. Totdeauna cu insultele, băi, vestine, după ce vă apărăm stația. Dar nu m-am uitat peste joc, m-am uitat mai mult de mult peste joc când ai vorbit de el, mi-am adus aminte de el. Eu am alte treburi decât să mă uit peste jocurile tale, mei. Fără bombe! Come on! Dacă dăm dublu cu rachete de acum încolo, că altfel nu rezolvăm treaba. Roger, sir. On our way. Bombardierele astea au nevoie de toate rachetele de lume. Hai, unde ești? Dăm rachete.
Hull integrity is dropping. We are evacuating all non-essential personnel. Launch bays Am are întrebat pe standing tine dacă by. te-ai uitat să meargă pe Windows 10. Eu n-am avut timp. Rearming complete, sir. Ai sport, timpul să pleci de aici, te That's cheamă ăștia affirmative, când e sir. nevoie. Departing Asta pe aici now. să te lovească. Data asta merg mai bine, se pare că ăștia s-au calmat. Au un pic mai multă viteză totuși să am la motoare. Mai multă energie. We are launching transports. Pare eu că găsești! Evacuation group A has left the hangar. Dacă eu găsesc în primul search, te pun să dai 20 de euro pe 3 ore? A, nu găsesc așa. Dar mi-e lene să caut. Nu ne măsește. Au la el, nu găsești. Totul se găsește pe Google. Absolut totul. Tot cât cauți în engleză. Dacă cauți în română, bineînțeles că nu o să găsești. Doar pe Google undeva de România. Evacuation group B has launched. O mergi mai repede? Mergi mult mai repede. Da, nu poți să caut. This is the PVC Hathor. We are here to assist in the evacuation effort. Beginning Hathor, docking bine ai venit. approach. Serios, totuși. What the fuck? Au murit scripturile, nu mai trimit ăștia inamici? Nu. Enemy wing has just arrived. Vorbeam de loot. Evacuation group C has cleared the hangar. Ce, 2 mm. We have docked with the station, transferring evacuees and station records now. De fapt, ăsta trebuie să țintă. Ai crezut că pui ținta pe mine. Ai crezut greșit. God damn it. Checalac! Să te dă o rachetă dată pe un loc, e totuși... Dacă merge, merge. Dacă merge, merge. Tu poți să cauți, eu fac stream în caz că n-ai văzut. Nu știu dacă n-ai văzut asta, dacă n-ai rezați. Transfer of primary materials complete. We are undocking now. Roger, Pot sir. ocupat. On our way. Hatorul și-o dat un dac, am pierdut beta 2 și A 3. second Leviathan-class cruiser, the Mjolnir, has entered the area. Heads up, we have company. Eu nu vreau să fie aici. Mergem pe el deocamdată. Come on, dăm boost-ul! Știu că ăla e lângă mine și vrea să-mi dea rachete, dar... Au! Am nevoie de Enemy la wing scurt. has just arrived. Alpha, the Hathor is under attack. Cover that cruiser, or we'll lose the evacuees. Știu că Hathor, iată gata. Hai odată cu alimentarea aia. Au. Rearming complete, sir. Mă duc după fighterii. Fightele sunt mai importante. Poate ce fightele mor, toți ai mei poate să tragă în ăștia și ai mei nu prea ratează. Să tragă în cușitorul ăla, de fapt. Come on. Hai, Loki, stai să mori. Timpul meu prețios, mă, tovarășul. Să salvezi omenirea. God damn it, au. Roger, sir. On our way. Good kill. Mjolnir has been destroyed. Am dat altă rachetă de nume pe el. Au. N-am lovit unda. Hai odată. Hai odată. The fuck? Hatorul să moară data asta. Ok, Hatorul a scăpat. Abia. Abia. Rearming complete, sir.
Unde e Rozchi? Eu nu văd niciun... Mă, Rozc, ba? O aripă de bomb... De ăștia au scăpat. Loki, toți ăștia scade. Bagă pe viteză. Acum dacă știm bine ce se întâmplă, și știm bine ce se întâmplă. Pilots, assist us. A GTI bomber is preparing to attack our main reactor. Damn! Alpha 1, listen carefully. Break off your attack and head directly to the reactor access door nearest you. Each door is located between 2 vertical pylons on the outer ring. I fucking know! Fly through the access shaft and intercept the bomber before it can destroy the main reactor. If that reactor blows, it'll take the whole station with it. This crate's about to blow. I'm calling. Misiune îndeplinită. What? Am văzut o explozie acolo înăuntru. Alpha 2, rip. Enemy wing just arrived. Rip Alpha 2. Delta wing has arrived. Awaiting orders. Toată lumea. Engaging enemy. Atacați tot ce mișcă. Ți-e greu, bă, să dai Google, serios. Ți-e greu să dai Google să vezi dacă merge. What the fuck? Thieves on docking approach. Stand by to transfer evacuees. Dar tu cum ești în viață? S-au dat 2 rachete, 4 rachete. Hai băieți, că am mers bine la început și după aia am mers foarte prost. Impressive for a Terran. Hunter aproape a murit de data asta. Docking sequence complete. Evacuation of remaining non-essential personnel now in progress. Epsilon... E mai multe pierderi acum, deși... Data trecută, pe vremea asta, stația exploda și noi cu ea, odată cu ea. Obstructed? Nu fi obstructed. Heads up, we have incoming jump signature. The rebel juggernaut is entering the area. Ok, care-i planul? Pilots, maintain your defense of the station. We're deploying bombers to attack the Hades. Trimitem bombardiere să atace Hades-ul? Credeam că are armură lui Lucifer. Ce trebuie Lucifer? O are fix. We are engaging the rebel juggernaut. Come on, dăm rachete. The Hades has opened fire. We are sustaining severe hull damage. Da. Tocmai vreau să le dau ordine la ei mei să-i protejeze ținta. Launch all remaining fighters and transports now. Rearming complete, sir. Support. Launch bays inoperative. Critical systems failing. Avenge us. That's affirmative, sir. Departing now. Timpul să plecăm de lângă stația aia, că o să facă poc. Și da, tocmai vreau să le dau ordine la ei mei să protejeze stația, să protejeze nava aia altă care era acolo, dar ei s-au topit-o când mă uitam la ea. The Egyptos has been destroyed. În primul rând te uiți pe Google să vezi dacă zic că sunt probleme, că aproape sigur dacă ea zic că sunt probleme pe Windows 10 pe Google, sunt probleme pe Windows 10 pe Google. În realitate. Că nu ți-e greu să faci asta acum. Well, observ că Hades are aceeași statică ca și Lucifer. O să vină aici, o să distrug instalația și după aia o să fugim. All ships return to base. Alpha and Beta, you will be scrambled immediately to assist in the counterattack. Recepție. Contraatac. Damn it. Ai dat. Și ce a zis dacă n-a zis nimic? The PVI Egyptos has been destroyed. Thousands of innocent Vesudans perished today, and the Vega node is now defenseless against the GTI onslaught. The PVC Thebes was vaporized with all hands on board. The station evacuees that had boarded the Thebes also perished in the Hades' ferocious assault. It is fortunate that you were able to save the PVC Hathor and the escaping transports. The survivors send their gratitude. We are also impressed that you were able to defeat the GTI surprise attack against the Egyptos reactor. Your quick thinking and prompt response helped buy precious time for the survivors to escape the GTI's attack. Well done. Premonițiile despre In viitor. appreciation of your performance in our operations with allied Vesudans,
you are hereby awarded the Vasudan Alliance Medal. For your courageous defense of the PVI Aegyptos, the PVD Hope, and many other Vasudan vessels, the Parliament of Vasuda sends its thanks. Our direct losses to the Hades now include the PVI Aegyptos, the PVI Vanguard, and 12 cruisers. For all our sakes, let us hope that a weakness in its defense can be found soon. We have reacquired sensor lock on the Juggernaut and are attempting to track it through subspace. Our squadron will be redeployed ASAP to intercept the vessel when it arrives at its destination. Report to the briefing room on the double. Poți să ai încredere în ei 90%. Eu trebuie să-mi dai 100% îți merge sau 100% nu-ți merge. Ei zic, Google zice că nu merge, Google zice că merge. Ți-e greu să zici asta. De unde ai instalat ei jocul. Spun eu că dacă îl iei piratat o să aibă șanse mai mari să fie mai nefuncționabil decât dacă îl iei normal. Deci, Ok. Timpul să ne lanseze iar. Sper că nu în Hercule, că Hercule e oribil. Command has located the Hades near the jump node to Deneb. The super destroyer is traveling without escort but remains a formidable adversary on its own. We cannot risk a direct attack until we have more information on its strengths and weaknesses. Dacă nu iară bine. Timp să fie. Alpha 1, you have been selected to fly reconnaissance against the Hades. Of course. Command has requested data regarding the communications, sensors, weapons, and navigation subsystems of the warship. Information on the fighter bay and engine subsystems would also be valuable, but they are not as critical. The GTSC Herschel will oversee this operation. Your fighter's computer will be linked to the Herschel's computer, and your fighter will automatically upload your scan data as it is acquired. To protect itself from the Hades' powerful beam weaponry, the Herschel will attempt to mask its sensor signature. This will prevent the Hades computer from acquiring target lock on the vessel, and the Herschel's small size should make manual targeting nearly impossible. If we're lucky, the gunners on the Hades won't bother with her. Choose your loadout quickly, pilot. We won't have much time before the Hades leaves the system. This is the best chance we have to get the intelligence we need. Let's make the most of it. Trimite-mă oricum, las un mesaj pe Discord cu numele jocului. Da. Și 5 minute 10 minute să iei jocul. Să găsești de unde să iei, 10 minute să iei după aia jocul, să deja 20 minute. 5 minute să instalezi, 5 minute să pornezi, 5 minute să încerci niște chestii diferite, 10 minute. 20 de minute de fapt să cauți soluții la probleme, să vezi ce zic alții, deja ai o oră dusă. Nu da link, nu trebuie link. N-am eu încredere în link-urile tare. Dar lasă mesaj cu numele jocului. Și mi-a dat Shieldbreaker? De ce am nevoie de Shieldbreaker? Ca să fie împreună, I guess, poate, Altă nave n-avem. Viteză maximă 70, viteză maximă 85. Armură ușoară, manevrabilitate excelentă. Ce înseamnă manevrabilitate? Nu știu, mai dezarmă de grabă ăsta, e mai bun. Shieldbreaker. Și nu mă interesa Shieldbreaker atât de mult. Disruptor, de ce nu mai avea Disruptor? Așa vine ăsta standard cu Disruptor, parcă. Anti-bomber missile. I guess, fine. Computer uplink is online and active. All systems are go. Good. Alpha, the Hades will reach the jump node in less than 5 minutes. You must gather all the data you can before it departs. Beta and Gamma wings are at your disposal. Delta and Epsilon are on standby. Good luck, pilot. Heads up, we've got visitors. Voi vă descurcați, cred. Vedem dacă vin toți pe mine acum. Bine că ăștia n-are turene antiaeriene. You're kidding me!
Plecați ăștia EMP ca să-mi facă mie probleme. God damn it. De ce n-avem trastere laterale? Fute-mă. Come on. Communications scanned. One down and 3 to go. Keep it up, pilot. You've got a bogey on your tail. Looks like the sensor masking is functioning properly. Good thing, or that shot would have pulverized us. Heads up, we've got visitors. Senzori. Care cu senzorii? Spuse ăștia niște uri, puțuri. Come on. Fuck! You've got a bogey on your tail. Nu, serios, mi-a dat seama că am unul pe mine. Sensor data transmitted successfully. Good work. You're halfway there, Alpha 1. Woohoo! Trecut de aici. Haide, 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 haide. Weapons data received. Excellent. One last subsystem to scan. Dacă toți suntem aici, scanăm și motorul. Come on, come on, come on. Good work, pilot. The engine subsystem data should prove useful. Fighter Bay-urile, unde sunt? Jos. E aproape acolo totuși, da? Enemy wing just arrived. Interesant. Mai multă viteză. Sincer, arme nu zic nevoie. Nu e nevoie de arme. Ok, avem destul de mult timp departe. Afară. Ce surpriză, ies fighter de aici. N-are escortă. Interesting find, Alpha. The fighter bay data warrants further analysis. Decât toate care-s la bordul nebe. Come on, come on. Hai, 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 hai. Misiune îndeplinită. Navigation subsystem scanned. All 4 primary subsystems scanned. Excellent work, Alpha 1. Fall back to the Herschel. Your targeting computer has the coordinates. Are vreau să-mi scanez. Serios, jocule? Command, we're under attack. Request fighter cover. Enemy wing has just arrived. Herschel. Affirmative, sir. God damn it. Toate fighterele nu mă lasă să... Breaking to attack. Delta Merge și wing has protejează arrived. Herschel-ul. Awaiting orders. Nu știu de ce nu-mi dă o opțiune să protejez Herschel-ul. Am ceva în cură. Ok. Hull taking serious damage. Oh shit! Command, we need more fighters. We lost the Herschel. Pilots stand by. Deploying another science cruiser to your location. No, fuck, nu spune că trebuie să fac asta iar. Senzorii, senzorii. We are here to avenge ourselves against the GTI. All pilots stand clear of the Hades. Admiral, your ship won't survive this engagement. Hope? Stand down Hope? and return to base immediately. Survival must come second to victory, Command. Swap your suit out. Well, de caz că știți, acum știți de unde a furat directorul de la Star Wars ideea. The Hades has been disabled. All pilots stand by for a mission update.
Pilots, we're readying bomber wings to destroy the Hades. Your objective... Wait. The Hades engines are coming back online. Ah! Mi-am dus aminte că stare mai coada. Beta e complet mort, Gamma e aproape mort, Delta m-a pierdut unul, deci... The Hades has jumped to Deneb. Pilots, return to the Soyakazi. Recepție! Și da, nu cred că aveam cum să protejez Herschel. Nici nu mi-a dat opțiunea să-l protejez joc, așa că it's fine. The events we have just witnessed have dramatically underscored the necessity of defeating the GTI rebellion. The Hades survived both the collision with and the explosion of a fully armed Typhoon-class destroyer. The crew of the PVD Hope sacrificed their lives and their ship in a valiant attempt to bring victory to the GTA and PvE. Și apoi să ruineze un If they Star were Wars. unsuccessful, they will be remembered with honor. Unfortunately, Command must still deal with the consequences of the failed strike. Although the Hope had unloaded her pilots and non-essential personnel before moving against the Hades, we have lost a well-trained and highly skilled command crew. With our weakened fleets dispersed over several systems to contain the rebellion, it is becoming increasingly apparent that we will not be able to marshal sufficient forces quickly enough to confront the Hades. We have no choice but to attack with what we have. Command hopes that between the intelligence acquired from the repulse and the scan data obtained from our reconnaissance, we should be able to find a weakness in the Hades before it reaches its destination. Fantastic, Our pe asta ne reconnaissance bazăm, was pe a complete speranțe. success as you scanned all 4 of the required subsystems on the Hades. Excellent work. Our tacticians are analyzing the data you acquired as we speak, and we expect to receive a preliminary report in a few hours. This information will significantly improve our odds in the upcoming counterattack. Additionally, you were able to scan the Hades fighter bay. Intelligence has expressed great alarm at your findings, but their analysis remains classified for the time being. You are also able to scan one of the Hades engines. Our engineers are incorporating your findings into their analysis as they search for a weakness in the Juggernaut's defenses. This information may explain why the Hades was temporarily disabled. Admiral Tess has taken special note of your performance over the last few missions and has selected you to lead the attack against the Hades. Your familiarity with the Juggernaut's defenses will give us an extra edge in the upcoming battle, and your proven leadership and piloting skill are unequaled in this squadron. Command has allowed our strategists and tacticians 6 hours to formulate a battle plan, after which the Soyakaze will jump to Deneb to pursue the Hades. In the meantime, I suggest you get some rest. Dismissed. Competența mea strategică și de comandă. Aproape 2 aripi... Ce? 2 aripi întregi au fost anihilate în bătălia asta cu comandament. E sigur că eu sunt conducătorul pe care îl vreți. Fine, vă descurcați voi atunci. The GTA, PvE, and GTI are now engaged in an all-out conflict that could determine the future of the Terran Vasudin history. Although the bulk of the GTI fleet has been contained in Beta Aquila and Vega, the GTI flagship Hades is still at large and must be stopped. The Soyakaze is the only ship within range to intercept the Juggernaut before she can carry out her ultimate objective. Victory or defeat will be decided in the next few hours. Yay! You are being informed on a need-to-know basis about the Hades project, and are hereby notified that all information regarding it is classified level Omega. Divulging this information, directly or indirectly, to any persons other than those specifically authorized by the Galactic Terran Alliance is a treasonous offense, punishable by death. Yay! The GTD Hades was conceived and designed in 2324, when it became apparent that the Terran Vasudin War would not be won decisively in a matter of months. This super-destroyer would be nearly invulnerable to bomber, cruiser, and destroyer attacks, and would be able to mount full-scale planetary assaults unaided. Construction began the following year in the Delta Serpentis shipyards.
When the Shivans arrived in 2335, the Hades was nearing completion. The GTI conducted extensive studies of the aliens, particularly of the Lucifer, and put the new developments to use in the Hades. With their ultimate weapon now boasting Shivan beam weaponry and Terran-Shivan hybrid systems, GTI forces waited for the deployment order from GTA High Command. But the order never came. Unlike every other ceasefire over the course of the Terran-Vasudin War, this one held. The GTA and PvE set aside their differences to counter the Shivan threat, and in the process, developed a grudging respect for each other. Galactic Terran intelligence, however, could not easily discard the investment and momentum of 10 years' worth of work on the Hades. According to statements by captured operatives, the GTI concluded that the GTA had lost sight of its original goal and decided to take matters into its own hands. The GTI appears to have been positioning itself to overthrow the GTA government as soon as the Terrans had recovered enough from the Great War to stand on their own. Once the Shivans were defeated, the GTI would dissolve the Terran-Vasudin Treaty and strike the final blow against the PvE. The Terran-Vasudin War would finally be won. The exposure of the GTI conspiracy has prevented their plan from coming to fruition, but the GTI may yet succeed in their ultimate objective. Our reconnaissance against the Hades has indicated that its engines are enhanced with Shivan components, which may enable the Juggernaut to use jump nodes too unstable for Terran and Vasudin vessels. Command believes that, rather than pursuing a random course of destruction, the Hades is actually en route to Altair and Aldebaran via the Deneb-Altair phasing jump node. This maneuver would effectively allow the Hades to slip behind Vasudin lines, beyond any possibility of interception by GTA or PvE forces. The Deneb-Altair jump node is no longer stable enough for our ships to traverse, which means that any counterattack would have to go the long way around via Alpha Centauri. By then, the Hades will have had more than enough time to devastate the Vasudin home systems unopposed. There are some within the GTA who favor the GTI in this conflict. Indeed, many officers and pilots have defected to the GTI, and many others have argued that the Vasudins would behave the same as the GTI if they were in the same position. I can only answer by saying I believe this is the right thing to do, and I believe the Vasudins would defend us if the situation were reversed. It may be difficult for each species to see past the horrors of the past 14 years, but the Vasudins seem to be holding up their end of the bargain. The PvE continue to work closely with the GTA in our campaign to track and destroy the Lucifer, even after the devastation of Vasuda Prime removed their main motivation for doing so. And the GTA and PvE continue to share military resources and intelligence even today. We should honor their continued support with our own. History will determine whether we made the right choice in doing so. Ca de obicei, oamenii-s de căcat. E un trop în filme și entertainment. Oamenii-s monstru suprem, oamenii-s de căcat. În același timp, oamenii sunt buni. Noi știm exact unde stăm, noi stăm cu Alianța. Jos viitorul Imperiu Terran, sus Alianța Terană-Vesudană. The Hades has been tracked to an abandoned cargo depot in orbit around Deneb 3. This once prosperous colony was utterly destroyed by the Shivans earlier this year, and the shattered remains of many warships drift nearby. The Hades engines are currently offline, and we believe she is repairing the damage sustained in the collision with the PVD Hope. This may be our only chance to destroy the Juggernaut before it reaches Altair. The Soyokaze is making the subspace jump to Deneb as we speak. Advanced fighter wings will be launched immediately upon the Soyokaze's arrival in the system, and the Soyokaze herself will move into position to challenge the Hades directly as soon as her jump drives are recharged. The Hades has 5 main beam cannons that must be destroyed for the Soyokaze to have a chance of victory. Okay. Alpha Wing will fly tactical assault using tsunami bombs to destroy the Hades beam emplacements. Beta Wing will cover them. When the Soyokaze arrives to confront the Hades, Delta and Epsilon wings will also be deployed.
Ah, fantastic, o să fie totul bine. Dă o aripă de bombardiere și We toate have a fightere. limited window of opportunity to destroy the Hades before it concludes its activity at the depot and leaves the system. The capabilities of this warship are unthinkable, and in the hands of the GTI, it is a terrible weapon. The security of the Terran and Vasudan species is in your hands now, pilots. You know the consequences of failure. Good luck. Tiranii supremi? Ok. Zusuri iară. Putem să luăm un bombardier adevărat? Mersi. Stai un pic, voi puteți să luați tsunami bombs? Că dacă nu puteți să luați bombe de tsunami... Harbinger bomb. Thermonuclear warhead. Interesant. Anti-cruiser, anti-capital ship. Oh, doamne, da, dați seama. E clar! Tsunami bombe. Au la el tsunami bombe. Nu, bine, nu, invers. Pune acolo unde putem să avem tot două. Nu mai pune acolo. Advance bomb, advance bomb. Stai, ție nu ți-am dat bombardier adevărat? Ce faci? Au la ei, bă. Bombe, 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 bombe. Ok, ce pot să iau eu aici? Nu trebuie să luăm turnurile mari, ce fac? Ce-ați visat? Nu, asta o să luăm. Că le-am luat de bune. Alternativă ar putea să dau disruptere. Să văd dacă merge. 1, 2, nu? 32, da. Desigur, de ce să nu avem bombe termonucleare? Fighter suppression, fighter suppression. Ia niște bombe nucleare și tu. Da, și lasere adevărate fac des. Voi vă discutați cu turnurile mari. Ce pare e dacă vreau să-i las pe ăștia escortele mele să aibă turnurile astea? Întrebare întrebătoare. Oh boy, okay. Let's rock and roll. Alpha and Beta. We estimate less than 2 minutes until our subspace drives are recharged. Destroy as many of the Hades turrets as you can in that time. Godspeed, pilot. Recepție. Oh boy. Come on, cât de departe. Enemy wing has just arrived. Beta, sper că mă acoperi. What the? Cargo-uri. Come on. Cât de departe e nava asta? 1600. Iar ne trebuie clasul ăsta de scurtă. Ok, bombele noastre nucleare. The dorsal beam cannon has been destroyed. The port side dacă beam una e turret is destul. down. I'm losing systems. Well, Alpha 4 deja mort. Vedem dacă una e de ajuns. Check your six, pilot. Bine, revenit de vară șvali. Watch your back, sir. Mă derai cum e escorta. Ok, cât de mult damage o să fac o bombă? Tower beam cannon is disarmed. Ok, una e destulă. Cool. Au. Unde următorul? Fuck, unde ne bei? În față. Fighter bay.
început să dea locurile prost. Damn it, nu mai... Trebuie să fie una pe jos, nu? Am văzut-o la un moment dat. Sensor, weapons... The Soyokaze is now on station. Ok, Soyokaze, nu știu de restul de arme. Laser turret, nu mă interesează. Beam turret, așa mi-a pierdut un pic de timp acolo. Ok, două lateral. 2 sau 4 lateral. Soyokaze, puteai să mai aștepți un pic, dar no, se pare că ne grăbim. Delta Wing has arrived. Awaiting orders. Delta, vezi că nu mai au rămas. Oh, crap! Hai, bombă! Starboard beam turret has been knocked out. Good work, pilot. All the beam cannons facing the Soyokaze have been destroyed. Continue your attack. New hostiles in the area. Ok. Avantaj că toate le-ați fost distruse acolo. Nu vine pe asta. Beta 2 și 3 sunt morți, Alpha 3 și 4 sunt morți. The Hades has deployed bombers. We are launching Beta Wing to intercept. Ventral beam cannon has been disabled. Am aici, așa că... Moarte bombardierilor! Impressive, pilot. Vreau să distrug hangarul ăla, dar rămân muniție din ăsta. Warship being deployed. Hai, unde ești? Hades! Lancer, lancer. Ei sau... Nu mai avem niciun beam. Ajunge timpul. Să-ți dăm în hangarul ăsta. Nu cred că merge oricum. Atenție, explozii. Cine îndrăznește să dea după mine? Ți-ar lochiul de râs. Că mă dată măriție. Da, eu trebuie să mă opresc. Dacă toți aici. Toate tunele au fost distruse. Au. Rearming complete, sir. 5-6, nu-i faci foarte mult damage. Delta Wing has arrived. Awaiting orders. Teta, protejează țintă. Yes, sir. New bandits in the area. Așa, totuși se distrug armele astea. Să avem nevoie de 2 bombe totuși. Pentru asta pun eu pariu. Acolo sunteți? Fac în viteză. Știu că ți-a luat motorul, dar totuși. Cei bine se așteaptă la 2 bombe nucleare. Cât mai aproape. Enemy wing just arrived. Nu mai ai arme. Motoare distruse cu... Mai mai există comunicații, navigații, senzori, arme. Zice că senzorii. Mai sunt morți. How are we ever gonna kill this thing? It's twice as big as an Orion and probably 8 times as strong. Just keep fighting. The same as every other assault mission you've been on. It's just going to take longer. Stay focused. The Hades isn't going anywhere. We're lucky the Hope managed to hit the engine array. The more strain we can put on this ship, the better. I'm guessing those Terran sheep and integrated systems aren't entirely stable. Come on.
Roger, sir. On our way. Ce să mă trezesc? New hostiles in the area. Nu, îți pare că n-a nimerit ținta, sau dacă a nimerit, s-o schimba pe altceva. Unde e aia, la mama dracului? Unde este? În față, ok. Oh, Jesus. The Hades is at 50% hull integrity. Continue your attack, pilots, and look out for your wingmen. Recepție! Voi vă descurcați acolo. Eu să dau cu bombe pe aici. I need to rearm. Calling in a support ship. Rearming complete, sir. Ți-ar launcherurile tale de râs, astea și mâine. Dacă aș putea să distrug hangarul. Au! Heads up. This is Admiral Amintep of the PVD Guardian. Allied Terran vessels, please respond. This is Admiral Test of the GTD Soyokoze. Greetings, Admiral. I was not aware that the Guardian had been repaired yet. Regrettably, it has not. We are still in orbit around Cygnus Prime, but let us dispense with protocol, for the time is short. Am I correct in assuming that you have engaged the GTI destroyer Hades? Heads up. Why then? Affirmative, Admiral. Our bombers are attacking the Hades near the Nev 3. And so the circle completes itself. Remarkable. I wish to inform you, Admiral, that one of our fighter squadrons just repelled a hammer of light ambush against the GTC Orf and 2 bomber wings. Affirmative, sir. These craft had entered the Nev system in an attempt to engage the Hades, but were apparently provided incorrect information by a traitor sympathetic to the GTI. If you will transmit your coordinates, I will redeploy the Orf and its wings to your location. Enemy wing has just arrived. Transmitting now. Admiral Amintep, you have our sincerest gratitude. Era ce să fie? Mă lași pe mine în pace. Gratitude is ours, but you may repay us by recounting the story of your victory over the GTI. Saw Terra, vessel of the GTA. Admiral Amintep out. Bagă-n mori! Spune unde este, sunt de prost spuse. Și căcatul ăsta de navă de Enemy wing has just arrived. suport e blocată. Come on. Stop! Te provoc să vii la mine. True. GTC Orf, now on station. We are targeting the Hades. Hello, Orf. Good Bine ai to venit. see you again, Orf. I really like your new friend. Iota 1 here. If you can keep those fighters off us, pilots, we'll take down that juggernaut faster than you can blink. Eu și ce armată vrei? This is Pi 1. The honor of destroying the Hades must fall to the GTA, but the warriors of the PVN will do whatever we can to assist. Engaging the enemy. Affirmative, sir. Enemy wing has just arrived. Ați voi să viți? Jocul ăsta nu glumește. Am un plan, e un plan nebun, dar s-ar putea să meargă. Come on, come on. Am plecat târziu. Dar suntem aici, s-ar putea să meargă. Bombardiere. Bun. Satul de râs. Enemy wing just arrived. Teta, treaba ta e să Yes, protejezi sir. soiul Cazio, pe
Că dracu-i aici. I need to rearm. Calling in a support ship. Ăștia tot ies. Ăștia tot ies. Au, au, au. The Hades has taken substantial damage. Keep hammering, pilot. Planul e destul de simplu. Stăm aici și dăm rachete în toți care ies. Dăm cu bombe nucleare în toți care ies. Deci ar vrea să-i văd când ies mai degrabă. Delta wing has arrived. Waiting orders. Delta! Luptă! Roger, sir. On our way. Nu trebuie asta. Am întors pompul. Direcția greșită. Atunci când armezi, ok. Delta, tu protejezi oricum. I don't believe this. We're actually winning. Nu-le copii! Put your guard down, kid. Battle's not over yet. New hostiles in the area. Ăsta era planul! Rearming complete, sir. Care măta? Oh, hell. Come on. The Hades is moving. Pentru mult timp. The Hades appears to have channeled all its remaining power into its main engines. Pilot, you must either disable or destroy the Hades before it can escape. Move it! Enemy wing has just arrived. Nimic, avem bombe, suntem complet înarmați pentru asta, cam dăm locul. Adios, muchachos! Hades is going critical. All units stand clear. Excellent job, pilot. Woohoo! E probabil că cam aproape, dar... Asta a fost mai ușor decât misiunea originală. Boy! Ochii mei. Ok, sunt intact, am crezut că bucățele de astea ale mele. GTI insurgency has been defeated. Return to base for a hero's welcome. Promisiuni. Noroc cu bombele astea de mod termonucleare. Adevărat, puteam să avem mai multe tsunami-uri, it's fine. Victorie! Super distrugătorul a fost distrus. Că ticăloșii ăștia n-au să ne dea nouă să avem o armă secretă în caz că vesudienii încearcă ceva. Că zis să facă o lovitură de stat. Trădătorii au fost înfrânți, măi. Asul din mânie ca trădătorile au fost înfrânt, a rămas restul. Tot mai ușor decât Lucifer. Lucifer măcar avea scuturi invincibile. Și aici au învățat ai noștri să pune turnuri anti-tank, anti-fightere. Altfel vin bombardierele și distrug toate armele secrete. Cafat divers, arată rău cutscene-ul ăsta. Făcut de moderator, bineînțeles. Stă chiar bine.
Dar da, un singur distrugător și un crucișător, asta am putut să trimitem aici. Well. Și acum vine scena din filmul inițial. Da. Cool. Apreciez. Apropo, nu așa s-a întâmplat, am văzut când a explodat. Am văzut că s-a fărâmițat, dar ok. Propaganda asta, terană bestiană, alianței. Nu-i filmul de introducere. Interesant. Victorie! In the year 2321 of Terran Reckoning, a complicated misunderstanding between Terran and Vasudan diplomats ignited a war of civilizations. No common ground was possible between ourselves and the aliens, we said. Driven by our hatreds, our fears and insecurities, we fought the Vasudans to defend the very concept of what it meant to be a sentient being. 14 years later, we discovered the true aliens, not created in the image of God, but of something else, something evil. They built no monuments to their heroes, produced no great works of art. They knew only destruction. It was the experience and preparedness of the Vasudan War that allowed us to defeat the Shivans. But it was the Shivans that forced us to reconsider the Vasudans. Was not this species worthy of respect? Could we not put aside our differences to confront the greater threat? And yet the GTI understood that this alliance was motivated by instinct and pursued with reluctance. How long would it endure once removed from the forge of necessity? Seizing the advantage, the GTI attacked, and with cosmic irony, their attack cemented the very friendship they had believed was impossible. Cast out from Eden, we strike our path across the galaxy in search of a purpose and a home. Yet we face the unknown future in a new partnership, birthed from the ashes of adversity. For the first time in memory, we know peace. Yeah! Congratulations! Your achievements have been noted and you are duly awarded the rank Lieutenant Junior grade. Congratulations, pilots! The Hades has been destroyed and the GTI rebellion is no more. All remaining GTI forces throughout Terran Vasudan space have surrendered. Had we failed here, the GTI would be writing the history books. Members of the Provisional GTA government have already begun the process of reconstructing in cooperation with our Vasudan allies. It is ironic that, far from tearing our two species apart, this conflict has brought them closer together than ever before. Admiral Amenhotep, commander of the PVD Guardian and the Vasudan 13th Battle Group, has expressed interest in personally meeting with the pilots who flew against the Hades, a rare gesture on the part of a Vasudan. Debris from the Hades is still raining down on Deneb 3. Due to the sensitive nature of the technology it contained, the planet will be quarantined until the wreckage can be disposed of. Terran Command has classified all data regarding the technology used in this engagement, though we can probably expect to see these advances in future Terran and Vasudan warship designs. For conspicuous gallantry at the risk of your own life, you have distinguished yourself above and beyond the call of duty in the highest traditions of military service. You are hereby awarded the Galactic Service Medal, the most prestigious honor bestowed by the Galactic Terran Alliance. Tot ce trebuie să faci a fost să distrugi un super distrugător. Și nu mi-a dat
Nava, că am omorât noi. Oh, skill level easy. Asta a fost. Că ar fi mers pe greu, probabil, cu toate că am scăzut la pe normal, adică nu pe greu, doamne, pe greu, nu. 2 locuri, 5 Zeusuri, ok. Ce trebuie să facem ca să luăm medalia de serviciu galactic? 173 de kiluri. Asta trebuie să facem. Să omorâm, să distrugem 173 de nave, între care... Să vedem... TFR-uri, GTP-uri, bombardiere, multe nave... Polaris Extensions... Am zis aia... 4 crucișătoare... doar 4 crucișătoare, n-am niciun distrugător... Dar sunt 4 crucișătoare de... Sunt 4 crucișătoare? Da, sunt 4 crucișătoare de șivani. Da. Și aici, tovarăși, să termine... There's some Freespace 1 și expansiunea Silent Threat Remade. Expansiunea refăcută de modări. A zice că e foarte bună refacerea. Adică misiunea jocului, ultima misiune a jocului, inițial, destul de oribilă. Ultimele 2 misiuni care sunt făcute aproape de la zero de modări, foarte relaxante, bune, interesante, amuzante și... Nu știu, adică se observă diferența de a actorilor și lipsa de experiență în același timp și calitate totuși. Am văzut jocuri cu actori de voce mult mai slab decât niște oameni care sunt fani ai jocului. Credits or check the specs in the tech room. Avem și cutscene-uri. Introducerea, să vedem introducerea iar din nou. Cam acum. Dacă asta e introducerea, nu. Ancients 1, Live Experiments, Endgame. Asta mă interesează, introducerea la expansiune. Cu Hades-ul în orbită, în atmosferă chiar. The tide of the Great War has turned. With the destruction of the Lucifer, the Shivan hive can no longer operate coherently. Soon it will be driven from Terran Vasudan space completely. Fortune can be a capricious mistress. The strength of the Shivan Armada far surpassed anything we had the capacity to resist. The Shivans nearly accomplished in 3 months what the GTA and PvE could not do in 14 years. Only the legacy of a dead race saved our species from extinction. In every crisis there is opportunity. The Shivan catastrophe has left the Terran and Vasudan empires a shadow of their former selves. The Terran-Vasudan alliance, hastily formed and riven by conflict, is starting to disintegrate. Power, like nature, abhors a vacuum. And history has shown that in these situations, fortune always favors the bold. Expansiunea asta refăcută de modări e destul de bună. Dar zice că e un pic inferioară la jocul de bază, în mare parte pentru că e doar expansiune, dar cool. Credite, de ce nu? Trebuie, tovarăși. Vă las să vă bucurați de credite. O să fac o pauză după asta și când revenim, probabil altceva.
Sper că v-a plăcut jocul, tovarăși. Puteți să găsiți gratis, cred. Mă țin minte. Știu că unul din ele este considerat freeware în momentul de față. Și mulțumiri moderilor dedicați la jocul ăsta, care au depus enorm de mult efort și fac efort. Ce un efort? E ca un efort, m-a zis de un idiot care nu știe să vorbească română. Adică eu. Efortul depus de moderatorii ăștia care fac jocul să fie încă jucabil, încă distractiv în 2019. Mai mult de 10 ani de când... aproape 20 de ani, de 98 parcă. Aproape 20 de ani. 98, 99? E 98, 99 sau nu? Mă țin minte. Va trebui să mă uit. În fine. Freespace 2, tovarăși, o să revină data viitoare. De la Freespace, nu o să revină. O să fie Freespace 2. Dar până atunci o să fie altceva. Pentru că a rămas un pic în urmă cu Witcher 3. Mulțumesc, Virginia, tovarăși! Dacă v-a plăcut ce ați văzut, considerați o donație. Donațiile voastre ajută canalul să trăiască și pe mine. Alternativ, lăsați un like. Like-urile voastre ajută canalul să crească. Și să mă motiveze pe mine. O să revin după o pauză de vreo 20 de minute cu altceva.